Să nu mai fugim de grăsimi și să nu mai judecăm alimentele doar din punct de vedere al caloriilor. Uleiul de cocos, spre exemplu, este o grăsime saturată chiar, dar care adăugate, spre exemplu, în cafeaua de dimineață face un lucru grozav. Acizii grași cu lanț mediu ajung rapid la nivelul ficatului și sunt transformați în ketone sau cetone. Puțini oameni știu că ketonele sunt un substrat energetic grozav pentru creier. Se spune că creierul nu supraviețuiește fără glucoză și oxigen. Fără oxigen, da, dar fără glucoză poate. Nu indefinit, însă ketonele pot fi utilizate în absența glucozei pentru obținerea de energie, inclusiv de către neuroni. De aceea, dieta ketogenică stă la baza tratamentului pacienților cu boala Alzheimer. Mai mult, aceste ketone suprimă foamea acționând la nivelul centrilor foame, tot de la nivelul creierului. Da, uleiul de cocos are multe calorii, însă grăsimile pe care le conține fac posibilă prelungirea postului, deci accelerarea arderii de grăsimi. Nu eliberează insulina, ori în absența insulinei, caloriile nu știu unde să se ducă. Nutrienții contează, nu caloriile, deoarece nutrienții eliberează insulina, iar insulina dictează unde se depun caloriile.